Îmi plac ceasurile și mai ales smartwatch-urile și am testat o grămadă. Tocmai de aceea, când mă întreabă cineva ce să-i recomand, ce smartwatch să-i recomand, de cele mai multe ori îi spun Huawei, pentru că știu că nu dă greș. Și am să spun și de ce. Până acum, cel mai bun raport preț-performanță, funcții, autonomie, compatibilitate cu toate smartphone-urile îl are Huawei. În plus, și partea de măsurători este foarte precisă, detaliată, dar și ușor de înțeles. Și-au dat silința să umble la softul ăla atât de mult, încât în momentul de față poți să-ți dai seama care este heart rate-ul tău și care ar trebui să fie, poți să-ți dai seama care ar trebui să fie nivelul oxigenului din sânge, temperatura pe care o ai în timpul nopții și multe alte date legate de efortul pe care îl faci, fie că e vorba de sală sau în drumeții, în așa fel încât să știi ce poți să schimbi acolo. Contrazice-mă mai jos în comentarii dacă nu ești de acord cu aceste afirmații. Acum, hai să-ți arăt ce știe să facă noul Huawei Watch GT5. Îl testez de aproape o săptămână și mi-a atras deja atenția despre micile probleme în somn și în respirație pe care le am, în așa fel încât m-a convins să dau o fugă până la doctor și să verific dacă totul este în regulă. Pentru că îmi doresc să respir cât mai bine și să mă odihnesc cât mai bine. Pe măsură ce avansezi în vârstă, îți dai seama că somnul devine din ce în ce mai important. Acum, acest GT5 vine în mărimea de 56 de mm. Mai există un GT5 Pro și există și alternativele de diagonală de 42 de mm pentru femei. Pentru că nu toate femeile apreciază un ceas atât de mare. Știu, există și mai mari, dar alea sunt rezervate pentru cei care au curajul să le poarte și să fie întrebați: "Wow, ce mare e ceasul tău, uite, ia și tu mai finuț așa." Fiecare cu preferințele lui, iarăși nu comentez. Din punct de vedere design, Huawei a schimbat deja destul de multe lucruri de la o generație la alta și le-a adus aceste smartwatch-uri să fie mai aproape de niște ceasuri clasice, să fie mai elegante, să fie mai bine finisate, mai bine construite, să nu mai pară așa de sport toate, chiar dacă sunt destinate pentru așa ceva, ci să le poți purta în fiecare zi chiar și la costum. Dovadă sunt seria de ceasuri care au și curele din oțel inoxidabil sau din titan, care arată foarte bine atunci când te îmbraci mai elegant. Acesta este cel mai popular dintre smartwatch-uri, GT5 practic, cel pe care o să-l căute și o să-l cumpere toată lumea. Dar dacă vrei să vezi GT5 Pro, un ceas cu niște materiale un pic mai premium, puțin mai rezistent decât varianta asta și bineînțeles și cu un preț un pic mai mare, o să-l găsești la George pe canal, pentru că el i-a făcut review. Eu m-am ocupat de GT clasicul, pentru că știu că ăsta este ceasul pe care l-am purtat dintotdeauna cred că de la prima generație. Prima generație n-a fost un GT, a fost unul simplu, după aia a venit GT-ul. Acum, în funcție de varianta de design pe care o cumperi, ăsta este cumva octogonal, e o combinație foarte interesantă care îl face să fie un pic mai arătos și se vede asta și pe marginea carcasei. E construit din oțel inoxidabil, într-adevăr este rezistent la apă la 5 atmosfere, adică 50 de metri, nu o să ajungi tu atât de adânc în apă, cu siguranță. Iar curelele, cel puțin asta pe care am eu, este o variantă cumva așa, să pară că ar fi din textil, dar e de fapt din silicon. Lucru care este mai bine așa, pentru că curelele din textil de obicei se aglomerează cu murdărie și sunt destul de greu de spălat și se strică mult mai repede, iar asta o să-și păstreze cu siguranță în timp. Din câte am înțeles, este și făcută din plastic reciclat din oceane, deci iarăși un bonus pentru chestia asta. S-a schimbat un pic metoda de prindere a curelei. Dacă știi că înainte aveam un mic levier de care trăgeai, e bine, acum avem două cleme pe care le desfaci foarte ușor, trebuie să apeși un pic cu unghia ca să-ți iasă cu tot cu telescop și le bagi la fel de repede. Mi se pare un pic mai ușor chestia asta pentru că nu mai folosești neapărat unghia ca să tragi de ceva. Poate unora li s-a părut incomodă chestia aia și au decis să-l schimbe. Și poți să-i schimbi curelele doar câteva secunde după ce te-ai obișnuit să faci procesul ăsta ca să se potrivească cu outfit-ul tău. Îmi plac de asemenea și elementele de design pe care le-au folosit pentru smartwatch-urile de damă și parcă nu mai este așa o combinație, nu am mai lansat 1-2 modele și apoi am început să le combine cu diferite curele ca să le schimbe designul, ci mai degrabă fiecare ceas are personalitatea lui. Dacă îl cumperi pe albastru, o să vezi că și marginea ecranului ăsta este pe albastru. Dacă îl iei pe cel pe verde, atunci marginea respectivă o să fie pe verde. Se potrivesc mult mai bine și arată într-adevăr într-un mare fel. Acum, la prima vedere ceasul adaugă mai multe fețe, vreo 12 din câte știu, pe care le poți modifica și le poți customiza așa cum dorești tu. Iar asta e o chestie faină, pentru că sunt sigur că n-ai găsit niciodată fețele exactele pe care ți le doreai, dar ți-ai fi dorit să modifici niște culori, niște informații care apar în cadranele respective. O schimbare majoră care vine la aceste modele, o să vezi că nu mai găsești mai multe funcții cu numele de True, ci practic totul se înglobează în aplicația anumită TrueSense.
Și în felul ăsta ai și True Health, și True Sleep, și True Monitor, și True de toate cum erau înainte. Practic au definitivat sistemul de operare care este un Harmony OS pe ceas. Apropo, când îl cumperi să-ți faci upgrade la el pentru că funcțiile noi vin abia după lansarea lui și înglobează toate funcțiile de care avea nevoie, toate măsurătorile posibile și le integrează foarte bine acolo în aplicație. Vorbim despre ea în curând. Referitor la design, pe partea din față o să ai într-adevăr o sticlă foarte rezistentă. Eu am purtat un GT timp de vreo 6 luni de zile, un GT3 mi se pare, și n-am avut niciun fel de probleme, chiar dacă nu era sticlă de safir, cum se întâmplă pe modelele ceva mai scumpe. Adevărul e că trebuie să fie rezistente pentru că eu sunt extrem de neatent și sunt sigur că nu sunt singurul. Adică mai sunt mulți alții care nu au o extraordinar de mare atenție atunci când poartă ceasul și poate își mai bagă mâinile pe undeva sau îl lovesc de vreo un colț de ușă sau de o ramă sau de ceva de genul ăsta într-o încăpere în care nu sunt obișnuiți să fie. N-am vorbit de cutie și de accesorii, pentru că în cutie, dacă îți cumperi modelul cu o brățară din silicon, o să găsești doar încărcătorul, manualele și cam atât. Încărcătorul este cel clasic, cu încărcare wireless. Și asta pentru că ceasul ăsta merge încărcat wireless și de pe un smartphone dacă îl pui pe spatele lui sau de pe un încărcător wireless clasic. Dar în rest, dacă vrei să îl ai la dispoziție, ăsta este. Este clasicul încărcător de Huawei pe care vii și așezi ceasul magnetic. Poți să și ți-l pui undeva pe perete dacă vrei, să ți-l lipești pentru că o să stea fără probleme. L-ai detașat, l-ai pus la încărcat, se încărcă în vreo oră și ceva și partea de autonomie este exemplară, ca de obicei. Huawei își menține promisiunea pe care a zis-o acum vreo 5 sau 6 ani de zile, că a zis că vor să facă smartwatch-ul cu cea mai bună baterie și reușesc. Sistemul de operare e foarte bine gândit și optimizat în așa fel încât să te țină 14 zile la o utilizare normală. Bine, dacă îl stresezi cu GPS pe munte și cu antrenamente continue și lucruri de genul ăsta, s-ar putea să coboare pe la vreo 7 zile. Dar chiar și așa, o săptămână pentru un ceas pe care îl stresezi foarte mult este enorm. În rest, partea de notificări și lucruri de genul ăsta te pot duce lejer la 2 săptămâni. Și asta poate fi o problemă, că de aia se recomandă încărcătorul ăsta să-l pui undeva bine, eventual conectat la o priză, ca să știi că este acolo. Că dacă îl pui într-un sertar sau într-un rucsac și îl tot plimbi așa, o să-l mai găsești după 2 săptămâni când vrei să-ți încarci ceasul. Dar hei, cum ziceam, nu este singurul compatibil, deci poți să-l încarci și pe alte dispozitive wireless. La partea de monitorizare aici stă foarte bine. Și ăsta e iarăși unul din motivele pentru care le-am recomandat pentru toată lumea, pentru că știe să măsoare somnul, știe să măsoare pașii, știe să măsoare foarte bine bătăile inimii și, bineînțeles, nivelul de oxigen din sânge. Acum măsoară și temperatura, mai exact pe o durată un pic mai mare de timp, de câteva ore, eventual peste noapte, ca să-și dea seama dacă există diferențe, schimbări de temperatură sau diferențe destul de mari între noapte și zi, pentru că atunci îți dai seama că corpul tău este slăbit, că nu mai ai, să zicem, un sistem imunitar perfect și ești pe cale să răcești, ai luat un virus și așa mai departe. Partea de ECG este foarte bună și este la nivel medical. Chiar dacă n-a fost certificat în toate țările, în China Huawei folosește datele astea, de exemplu, de pe câteva sute de mii sau chiar câteva milioane de oameni în momentul de față, pot merge la medic, la doctor și să spună: uite, astea sunt măsurătorile mele pe ultimele 30 de zile, spune-mi dacă e ceva în regulă cu mine, recomandă-mi un tratament și așa mai departe. La noi încă nu s-a întâmplat chestia asta pentru că regulile sunt diferite între China, Statele Unite și Europa, dar sunt sigur că Huawei face push destul de mult pentru treaba asta, în așa fel încât să le primească și doctorii de la noi informațiile astea. Mi-aduc aminte și acum că am fost cu partea de citirea bătăilor inimii pe 30 de zile la un medic. Am scos un fișier printabil din smartwatch, tot de pe un Huawei, și medicul mi-a spus: wow, este cea mai complexă citire pe care am făcut-o vreodată și într-adevăr este mult mai bună decât cea pe care o fac în cele câteva minute în care îți pun aparatul. Pentru că ai citire și noaptea, ai și în somn, ai și ziua, ai și în timpul efortului, ai și în timpul repausului și nu ai citirea aia falsă despre care se spune că, știi, când mergi la medic, bătăile inimii tale cresc cu vreo 3, 4, 5, 6 bătăi pe minut, pentru că anxietatea față de doctori te face să te simți așa. Și atunci citirile nu mai sunt exact precise cum ar fi în viața ta normală.
S-a mai îmbunătățit partea de poziționare, GPS. Antenele GPS sunt dispuse altfel, în așa fel încât să nu mai existe probleme că nu ai semnal corect în orașe, pentru că acolo e problema majoră, acolo este densitate mare de ciment, sateliții bat un pic mai greu. Chiar au făcut niște teste cei de la Huawei și am văzut că este extrem de precis, cu înconjurul clădirii de mai multe ori și ăsta a reușit să se poziționeze corect. N-a mai avut spike-uri din alea stânga-dreapta, că a intrat în clădire, a ieșit pe partea cealaltă a drumului, mai precis decât toate celelalte modele pe care le-au testat ei. La capitolul sporturi iarăși sunt foarte multe, sunt peste 100 acolo și au adăugat și funcții noi pentru sporturile outdoor, adică pentru partea de mers pe munte, unde traseul este mult mai detaliat, ai și harta direct pe ceas, nu mai ai doar o săgeată care să te ghidezi după punctele cardinale și bineînțeles toate chestiile astea sunt deja preinstalate. Au adăugat niște măsurători foarte bune și pentru golf. E un întreg ecosistem acolo și pentru sportul ăsta, care era un pic mai dificil de monitorizat, pentru că nu-l faci. Extensia crossei de golf nu permite neapărat ceasului să măsoare precis datele alea, dar cu ajutorul algoritmilor și au înțeles cum funcționează, au reușit să-l facă să meargă. E bun și pentru antrenamente, e bun să-ți măsori, să-ți calibrezi crossa și viteza cu care lovești și puterea cu care lovești, în așa fel încât să ai rezultate mai bune chiar și la golf. Acum, nu sunt pasionat de golf, am jucat o dată în viața mea, nu mi s-a părut o chestie extraordinară, poate trebuie să învăț să am mai multă răbdare și atunci am înțeles că golful devine ceva mai interesant. Acum, aplicația este compatibilă cu toate smartphone-urile de pe piață, inclusiv cele de la Apple, unde cred că merge de altfel mai bine decât pe Android. Apple le-a permis celor de la Huawei să instaleze mult mai ușor aplicația. Pe Android, într-adevăr, trebuie să-ți activezi tu manual fiecare opțiune. Să lași aplicația să ruleze în fundal, să aibă acces la contacte, la calendar, la toate informațiile de care are nevoie un smartwatch ca să poți vorbi, de exemplu, de pe el. Că poți să faci și chestia asta, are microfoane, se aude bine și este cumva varianta pe care am ales-o întotdeauna atunci când plecam și aveam de condus foarte mult. Pentru că fiind un ceas cu un microfon și un difuzor suficient de bun, îmi era ușor să răspund de pe ceas și apoi să stau în continuare cu mâna pe volan fără să țin telefonul prea aproape sau să pun pe pasager, de exemplu, să mi-l țină pe speaker, așa în mijlocul mașinii, nu e chiar ok. O chestie nouă cu care vine GT5-ul este și partea de tastatură. Poți să scrii acum mesaje, deși s-ar putea să fie un pic chinuitor pe un ecran atât de mic. Dacă chiar e nevoie și nu trebuie să scoți telefonul, poți să stai să butonezi acolo. Cred că merge și funcția de swipe ca să-ți fie un pic mai ușor să-ți găsești cuvintele. Rezistență IP69K, care teoretic este mai mult decât ce oferă până acum ceilalți producători de smartwatch-uri, în așa fel încât poți să-l bagi în apă, nu trebuie să-ți fie teamă de praf, de frig, de ploaie, de temperaturi mai ridicate, pentru că va rezista. Și asta e foarte important, mai ales că nu prea o să-l dai foarte des jos de la mână dacă vrei să-ți ia măsurătorile corect și pe o perioadă lungă de timp. Apropo, acum există și o variantă plătită a membership-ului Huawei Health. Adică nu mai ești doar membru pentru că ți-ai făcut cont, ci poți să ai acces la niște informații mult mai detaliate și la niște chestii în plus dacă plătești, mi se pare, 39,99, 40 de lei pe lună. Cam asta este fiul și e disponibil și pentru GT5, dar și pentru GT5 Pro. Planurile și informațiile pe care le ai acolo, bineînțeles, sunt ceva mai sus față de aplicația normală, însă cumva e un add-on extra față de ce ai văzut până acum, nu au luat funcții care erau disponibile și le-au trecut sub varianta de plată. Hai să vorbim și de aplicație, pentru că sunt multe chestii interesante aici. Pe butonul ăsta, dacă îl apeși scurt, o să-ți apară partea de meniu în care vezi toate iconițele astea frumoase pe aici și, bineînțeles, poți să le scoți de pe ecranul principal dacă nu vrei să le ai aici ca să le vezi la prima vedere. Hai să arăt și aplicația cum funcționează. În mare parte arată foarte similar cu ce ai văzut până acum. Ai aici în partea de jos Health, ai exerciții, ai Discover, aici conținut dedicat, Devices și contul tău pe care îl ai aici pe Huawei Health. La Devices o să vezi ceasul, o să-ți dau notificări de genul ăsta destul de des ca să-ți spună că mai sunt niște lucruri pe care trebuie să le setezi în Android și este ok. Fețele, notificările, protecția la conectare, adică el ar trebui să fie în mod normal conectat direct și la Wi-Fi, dar și la telefonul tău ca să poată să-și ia update-uri, de exemplu, sau să-și sincronizeze informațiile. Ai App Gallery aici cu aplicații multe pentru smartwatch, adică pentru un smartwatch, magazinul ăsta începe să arate din ce în ce mai bine. Ai Petal Maps, ai camera Opus, control, ai calculator, controller de Spotify,
calendar, Surfing Joe, eSound Music, Navigation Watch, Radar Bot, ai câteva joculețe interesante, ajutor pentru workout-uri, sunt multe și se adaugă, se pare, din ce în ce mai multe. Ai partea de wallet și, apropo, e o chestie interesantă, Google recent, odată cu Android 14, aplicația de plată de NFC permite să-ți alegi din meniul telefonului ce wallet folosești. Iar în curând, din ce știu eu, o să poți folosi și wallet-ul de la Huawei ca să poți face plăți direct cu telefonul. Practic îți bagi cardul în wallet-ul de la Huawei și după aia îl setezi din Google să fie cel principal din care să-și ia informațiile și să faci plata. Deci o să meargă probabil plata cu telefonul și cu ceasul în curând. Mai ai controlul de muzică, hărțile offline, să-ți găsești dispozitivul pentru care ai Find My Device, alarme, rapoarte de vreme, favorite, senzorii pe care să-i ai activ și aici ai Huawei True Sleep, adică toată suita de senzori respectiv, îți dă notificări atunci când stai prea mult în picioare, îți monitorizează constant bătăile inimii și îți recomand să faci chestia asta pentru că o să ai niște notificări atunci când crește prea mult, de exemplu, sau când ai inspirația prea scăzută, emoții, stres. Nivelul ăla de stres iarăși foarte important. Te ajută să te uiți în spate și să zici, am fost cam stresat astăzi, ia să vedem, pot să scad mâine sub 30, să fiu mai calm. E un incentiv pentru tine ca să fii un pic mai bun în ziua următoare. Și funcționează. SpO2, adică nivelul de oxigen din sânge, îți recomand să-l ai activ și, bineînțeles, monitorizarea temperaturii pielii, pe care o faci odată la câteva minute pe tot parcursul zilei, nu doar seara sau atunci când o să testi tu. Setări, update de firmware, fă update de firmware pentru că e nevoie, check-up și info. Pe prima pagină, aici unde ai meniul de health, eu n-am mers foarte mult, ce-i drept. Am stat destul de mult pe acasă, am avut foarte multe chestii de montat, de editat și tocmai de aceea activitatea mea este un pic cam precară. Am avut momente când bătăile inimii au fost destul de ridicate, între 53 și 95, poate am făcut un pic de efort. Chestia este că azi noapte m-am odihnit foarte prost, așa că, sincer să fiu, mi-e și rușine să-ți arăt graficul respectiv, m-au nenorocit țânțarii. Asta a fost problema principală, plus că m-am culcat cu mintea plină de niște chestii pe care le-am văzut și cred că le-am digerat în somn noaptea. O să ai monitorizarea pe săptămână, pe zi, pe lună și chiar și pe an. Aici ai partea de greutate, să văd dacă s-a schimbat în greutatea asta, trebuie să te cântărești tu și să o faci. Aceste activity rings sunt foarte mișto pentru că practic îți setezi acolo cât ar trebui să mergi în fiecare zi, să zicem, nu știu, 10.000 de pași, cât ar trebui să dormi și, bineînțeles, ce exerciții ar trebui să ai. Și în felul ăsta, dacă îți completezi acele activity rings, e mai ușor să-ți dai seama dacă ți-ai atins scopurile pe care tu ți le-ai setat. Emotional well-being, stress 18, low. Este foarte ok. Am avut momente de stres ieri pe la seara, cred că în momentul în care m-am luptat cu țânțarii, dar în general este low, ceea ce este foarte bine. Dacă ajungi pe la vreo 45, unde este chiar spre moderate, spre high, nu este ok. Uite, normal 30-59, low 1.29, mă bucur că sunt chiar bine în momentul de față. Uite, pot să dau măsurare stres, acum o să fiu un pic mai ridicat pentru că vorbesc deja de jumătate de oră și automat bătăile inimii sunt mai ridicate. Temperatura pielii 31,6, 33,4, oscilarea este corectă pentru că noaptea corpul are o temperatură un pic mai scăzută, plus că am mai stat cu aerul condiționat și cu geamul deschis, iar 33,4 e cam temperatura normală pe timp de zi. Sigur, nu o să-ți ia 35 sau 34,7 sau cât ar trebui să fie temperatura noastră, pentru că e o mică diferență acolo de 1-2 grade. Nu este un dispozitiv medical, dar e mai important să vezi datele astea pe o perioadă mai lungă. Health și presiunea arterială. Nu am informații despre presiunea arterială pentru că nu am testat-o, dar dacă testezi, poți să o bagi aici în aplicație și o să-ți dea multe informații în funcție și de această valoare. Pentru asta ai nevoie, bineînțeles, de un aparat dedicat pe care îl găsești cu vreo 150 de lei la magazin. Și la SpO2 stau destul de bine, 97%. Ce e peste 95-99 este super ok, ești bine. Discrepanțele micuțe pot fi din cauza mișcărilor mâinii sau poate te-ai plecat tu și ai respirat un pic mai greu și așa mai departe. Dacă ești peste valorile astea este bine, dacă ești sub, înseamnă că poate n-ai strâns ceasul bine la mână, cureaua poate n-ai strâns-o suficient de bine și ar trebui să faci chestia asta și după aia vezi dacă se continuă. Dacă rămâi sub, înseamnă că ai probleme de respirație și că ar trebui să înveți în primul rând un medic cu specialitatea ORL, să vezi dacă n-ai probleme cu septul și toate chestiile care ar trebui rezolvate mai repede în timp decât ne-am dat seama noi bărbații că
nu e normal să sfore. Cam asta este aplicația overall și îmi place că se mișcă destul de bine. Adică n-am avut niciun fel de emoții sau de probleme și din nou nu contează telefonul pe care o folosești pentru că indiferent sistemul de operare, că e vorba de Android, de iOS sau de MUI, adică sistemul de operare de la Huawei, va merge și va arăta la fel. Îți aditezi tu toate lucrurile de pe aici, îți monitorizezi, de exemplu, uite, sleep trend-ul tău se face doar după 9 zile, l-am resetat apropo recent ca să văd dacă informațiile pe care le ia sunt reale și ai nevoie să-l poți la mână măcar 2 săptămâni ca să înțeleagă deja cum funcționează corpul tău în mod normal. Așadar, pe lângă grosimea un pic mai mică, e destul de subțirel în momentul de față, pe lângă funcțiile noi pe care le adaugă din punct de vedere software, partea de măsurători, o recalibrare a ecosistemului de pe smartphone și, bineînțeles, butoanele de aici care sunt perfect funcționale și ăsta este practic butonul de a intra în meniuri pentru OK, practic e butonul de OK, iar ăsta este butonul de back, mai ai și rotița care este funcțională și pe care poți să o folosești în cadrul aplicațiilor. Apropo, dacă dai zoom destul de mult o să le vezi și cu nume ca să nu mai ții minte iconițele, iar asta este o chestie iarăși mișto. Super customizabil pentru cineva care vrea, de exemplu, doar 4 sau 5 funcții și nu vrea să aibă toate aplicațiile acolo la grămadă, să se încurce în el. Acum, legat de preț, Huawei Watch GT5 o să vină undeva în zona de 1400-1500 de lei în funcție de model. Varianta asta pe care o am eu aici este varianta clasică și o să ajungă pe la vreo 1399 de lei. S-ar putea să fie și ceva oferte pentru că așa procedează de obicei Huawei în momentul în care se lansează. Iar dacă vezi review-ul ăsta în momentul în care l-am publicat, în ziua în care l-am publicat, astăzi s-a lansat și astăzi e disponibil și la precomandă sau comandă în funcție de modele. GT5-urile au un pic alte criterii, tocmai de aceea n-am vorbit despre ele, a vorbit George în review de pe canalul lui de YouTube. O singură mențiune însă, cureaua asta din silicon sau alte curele din silicon sunt indicate pentru cei care fac sport pentru că sunt foarte ușor de curățat și e important să cureți cureaua după fiecare antrenament pentru că transpiri și toată transpirația se depune pe aici prin marginile curelei și așa mai departe și îți va provoca iritații. Nu cureaua de silicon îți irită mâna, în principal, de exemplu, dacă ai o curea de calitate, ci mai degrabă mizeria și murdăria de pe ea. Măcar o dată la câteva zile încearcă să o cureți ca să nu ai niciun fel de probleme. Și cam asta este. Spune-mi tu ce părere ai. Spune-mi dacă ai o generație mai veche de Huawei și vrei să-ți faci upgrade. Spune-mi dacă ceasul pe care îl ai încă funcționează foarte bine și ai primit eventual update-ul de software și poate n-ai nevoie să-ți faci upgrade. Spune-mi dacă vrei să-ți cumperi un smartwatch nou și probabil o să te îndrum către Huawei în momentul de față, pentru că, cum ziceam și la început, are unul dintre cele mai complexe ecosisteme de măsurare și compatibilitatea este foarte bună cu toate smartphone-urile posibile. Cam atât. Dacă ți-a plăcut review-ul ăsta, dă-i un like ca să-l vadă și un prieten pasionat de sport sau de ceasuri, dă-i un share ca să-l vadă și alți prieteni pasionați de sport și de ceasuri și noi ne vedem data viitoare. Numai bine!